Salut, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod de Farming Simulator 22 de pe zi, Lonca, serverul nostru multiplayer. Bă, eu sunt aici la un balotat. Mai am un pic de pe partea cealaltă unde am cosit de două ori. Adică am cosit, am lăsat și am crescut dat iarba. Voi trânge, voi termina de făcut baloți, voi închiria om remorcă și voi vinde pentru că am instalat un mod ca să nu mai așteptăm să treacă două zile pe server să îți iei baloții, că îngreunează la gameplay. Am zis că să se facă mai repede, așa că voi termina aici și voi procede la vindere. Mai am niște parcele de și anume cosit, îl voi pune pe Marafet să facă treaba ăla din capăt. Și eu voi merge să vând pe ăștia de aici, cel puțin și pe aia care se văd în zare. Bun. Statusul pe aici prin treaba asta stă în felul următor. Uite, alinie aici, pe server, în felul următor, trebuie să ne îngrijim de toate, cam în proporție de 99%. Trebuie să ne îngrijim de toate, vom lăsa asta aici. Și vom merge să luăm o remorcă. Hai să-l punem pe ăsta cumva să stea pe drum. Să meargă drept până la și anume stradă. Noi să luăm o remorcă de cărat baloți. De aici închiriază, da, da. Și spre norocul nostru am ieșit drept. Bă, e asta făcută, trebuie să o recoltăm. Să închiriem și un un hedrea, mă, că Alina mi-a spus că n-are... A cosit, mă. hai să mergem. Trebuie să recoltăm asta, să pun Marafet să recolteze. O să, cât o să vând eu, să-l pun să recolteze. Rapita. Sau, cred că boabe de soia mea, nu rapita. Am deja și de mers la găină, am treabă. Asta e al meu. Asta e al lui Alin și aici e Mario care n-a mai dat niciun semn, nu știu ce am mai făcut. Văd că mare... El nu e aici, dar a lăsat-o pe câmp. Ok, bun. Hai să ieșim pe aici. Bine, upa, lasă-mă, pop, hai că... Domnul Mario, ți-am stricat un pic gardul. I-am stricat un pic gardul, domnul Mario. Domnul Mario care a păstrat garajul care i l-am lăsat aici. Așa, hai să ne luăm remorca și să vindem tot ce avem acolo. Bă, băieți, nu uitați că de pe 30, cel mai probabil de pe întâi mai cred, va fi un nou DLC pe Farming Simulator 22. Cred că ultimul până la noul joc peste 25. Cam așa intuiesc eu, că va mai fi bun, nu știu. Posibil să mai fie un update, ceva, nu știu. Nu cred, dar poate. De content, cred, de că nu cred. Ok, bun, hai să mergem să încărcăm remorca și să punem combina să îl facă treaba aici. Și să vedem cu ce ne ocupăm. Apropo, primăria. Am un cont de primărie pentru că domnul Dani n-a mai venit pe fermă 3 zile, 4 zile n-a mai venit și am șters fermă. Așa e regulamentul serverului. Nu vii 3-4 zile, papa. Asta e. Ferma se șterge, rămâne în prieten, dar ferma se șterge. Și nu mai vii pe alt fermă, bineînțeles. Nu mai faci altă fermă, la mine cel puțin. Bun, hai să lăsăm un pic asta aici. Că vreau să iau combina, eu nu vreau să iau altceva asta. O să deschidem și hai să luăm header-ul de care e acolo. Dăm cu spatele. Așa. Și ne luăm header-ul de aici. Și o să-l punem la treabă pe Marafet. A, nu. Am crezut că se strâng roțele cumva, dar nu se strâng. Ok. Hai să mergem să-l punem la treabă pe Marafet. Mă, să încap eu pe aici. Cred că mai bine ies să-l pun din partea aia, adică să ies pe aici. Mi-e frică să ies pe aici. Motorina are.
Așa că voi ieși pe aici și îl voi pune de aici. Să-și facă băiatul treaba în voia lui aici. Hai să-l dăm mai în spate un pic și un pic mai în față. Cam atât. Îi dăm un haș. Și pașii pusi, băiatul, du-te. Lasă paie, nu lasă paie, nu vrea să lese paie dacă mă întreb pe mine. Ok, bun, hai să mergem în tractorul care, pe care l-am lăsat mai devreme, am trecut și fi combine, bineînțeles. Și hai să luăm baloți să vindem. Vom merge mai târziu să... Cum îi spune? Să strângem... Bă, ar putea să-l pun pe ăsta să cosească. Să nu stea degeaba. Dar până în un alta, hai să strângem baloți. Mulți baloți avem. Avem o sumedenie de baloți, băieți. Vom face ceva bun, nu-ți cred, din baloți. Știu, cu toate că nu sunt așa scumpi la perioada asta, cel puțin. Nu trebuie sunt silozate. E aici. Nu știu ce să zic. Oricum vom vinde 2-3 remorci, că pe terenul ăsta pare să avem, și vom pune pe marafia să cosească. Și cred că vom lăsa până, vom vedea și fabricile ce mai au, după ce vindem o remorcă. Sau, mai este o idee, să mai punem un silos din ăla care avem în fermă undeva aici, în zona asta de la fabrici, și să băgăm toți baloții acolo și să-i vindem în, și anume, decembrie. Nici asta n-ar fi rău, să ne extindem pe partea asta, pe aici cu ferma, acolo, sau acolo, mai punem. Dar întâi hai să ne vindem o remorcă, două pentru buget. Câte unul de la mă? Așa. Să vedem câte unul de la ca să vindem, să ne facem bani de ăla, bineînțeles. Extensii silodul, cred că e. Nu. La șuri, de atâta nu cred că e, cred că e la containere, dacă nu mă înșel eu, nu mă. Extensii silos, nu? Silos, rege. E 29.000, bă! 250 ar veni. Hai să vedem unde mai putem pune un din ăsta. Numai pentru balot vreau să-l pun eu. Ar fi o idee să-l pun tot în zona unde e ăsta. Nu prea îmi place mie, zice să te mint, hai să-l punem așa. Nu. Acelea nu. Acelea nu vrea. Se suprapune, n-am pus ăla cu... Cum îi spune? Hai să încercăm așa, cu toate că... Nu prea mă încântă. Ok, hai să mergem până acolo. Trebuie să ajung în tractorul la roșu. Ăsta e. Hai să vedem ce a ieșit. Oh, perfect. Avem și aici baloți. O să-i scoatem de aici. Și o să-i punem aici. Hai să vedem cum se prezintă treaba aici. Se prezintă bine. Da, se vede unde e diferența de nivel. Asta e aproape gata și el. Hai să mergem departe. Va trebui să-l descărcăm pe marafet cu combina. Și vom pune acolo până în... Suntem în mai, mai avem de dormit ca să facem să fie decembrie. Așa că nu vom dormi. Și ăla va fi exclusiv baloți acolo. Pentru că vin vreo 200, intuiesc eu că până în decembrie vei face mai mult de 200. Așa că prefer să fie mai... Ups!
Dacă îi dau o viteză mare, observați că mi încarcă foarte mult. Îmi încarcă foarte mult și aș vrea să fac și o poză cu baloții. Dacă îmi dați voie. Trebuie să fac o chestie necesară. Așa. Cred că mai bine îi pun așa. Asta îmi place. Perfect. E perfect. Bun. Apăsăm iar 11. Ne ducem la... Și hai înainte. Cred că o să-i strâng pe toți. Și o să-i pun acolo, după aia o să-i luăm și pe aia de acolo care avem în siloz. Pentru că avem câțiva baloți rămași în siloz. De când am făcut, cred că prima oară, dacă nu mă înșel eu. Sper să nu mă înșel. Șaptezeci și patru, șaptezeci și nouă. Optzeci și trei. 87, mai încetul, mai încetul. 91, mai vin încă 2. Ăsta. Și cu ăsta și gata. Hai să ridicăm asta și să mergem la vânzare. Să trecem și pe la fabrici. Să luăm merțanul, să venim să mai luăm de pe aici ce avem de luat de la sere. Și să punem... Uite ce e aici la mine. Am o seră pusă de pere. Și aici trebuie să venim să ne îngrijim și aici că e plin de paleți. Vedem, ori vinim, ori băgăm la fabrică. Avem de treabă. Dar întâi să mergem să vindem aici noi acești baloți, după care mă voi ocupa să-i duc în siloț pe toți. Așa. 64 avem, da? Bă, hai că am luat bine. Mulțumit, mulțumesc, mulțumesc chiar. Mulțumit, mulțumit, nu așa. 118, cred că mai vindem. Cum mă lăsăm și pe ăla, nicio problemă. Pentru că am zis vreau să-mi iau, bă, chiar banca nu mi-a oferit nimic. Pentru că eu am aici un mod. Hai că mi-ar oferi dacă e. Nu mi-a oferit nimic. Douăzeci, să facă 20, boss. Da. Trebuie să luăm, vinim, luăm merțanul, să ne uităm un pic, stai să nu blocăm drumul. Vom intra pe aici un pic. Ups. Vom parca aici, pe zona asta de refugiu a mea. Ok, și să mergem un pic la sere, să vedem care au, ce nu au. Asta are tot ce vreau eu să aibă, are. Uite, am aici cam la toate. Asta nu mai are ceva. Compostare. Vreau. Da, trebuie să venim că pe aici avem tot ce trebuie.
apare, cred că nu are erbicid fertilizator. Hă? Ia să vedem. Are, n-are. Trebuie să vină cu fertilizator la asta. Ok. Luăm de la asta. Și o să ducem la aia. Compost pare să dețină, cu toate că văd pe aici fertilizator, dar mă rog. Hai să încercăm să punem. Asta are compost, are compost. Bă, sper să meargă. Hai să mergem cu asta. Să mai încărcăm o, și anume remorcă. Nu, luăm metanul, venim și încărcăm alea, că lăsăm asta deocamdată aici. Mergem și punem compost la noua noastră livadă. Așa, sau am pus, nu mai știu. Hai să vedem. Nu cred că am ajuns să pun compost aici. Nu. Hai să punem. Uitați ce fain am făcut aici cu drumuleț, cu alea. Bun. Hai să punem compost. Ok, trebuie să o cumpăr pe asta, că am închiriată. Știu sigur că o am închiriată, că n-am mai cumpărat. Nici balotele n-am cumpărat-o. Dar acum, cum să spun eu, nu e pe lista de urgent. Adică nu mi-e așa mult încât să simt la buget dormind o noapte, cum s-ar spune. Cum și compostul cumpăr încă. Uite, 816. De ce să nu cumpăr? Că e foarte ieftin. Adică cred că mai mult m-ar costa să-l produc. Dacă o iei să te gândești. Așa. Trebuie să venim să luăm de aici tot ce avem de luat. Și anume, nu știu ce e acolo. Lămâi cred că e. Sau pietre, nu știu ce. Să fiu sincer cu voi. Iar aici trebuie să o luăm cu spatele. Cred. Nu? Mai în față. Mai ais. Așa. Bun. Apă cred că a adus. Hai să aducem un fertilizator de aici. Din față. Că avem. Uite, este unul aici care nu s-a... Uite, se execută acum. Ah, nu s-a executat tot. Hai să-l ducem. Pe aici să-l ducem. Așa nume. În spate, cred că e ăla, da. Și anume aici. Perfect, mergem să aducem. Dar hai să luăm tractorul de aici. Hai
Hai să ne lăsăm în drum, mai luăm unul de fertilizator de aici. Să venim cu merțanul. Asta e erbicid, erbicid nu e. Da, mă, că eu am o grămadă pe aici. Am pus eu în spate la unul o sumedenie. Uite, aici am. Nu știu dacă e de bine seara sau nu știu. Mai vedem dacă ținem serile în continuare. Hai să alimentăm livada nouă. Care e asta? Da. Deci, paleții n-au nimic. Dovadă că, și anume, se încarcă. Perfect, hai să luăm ăsta de să-l descărcăm. Hai la descărcare. Bun că e în afara parcelei, nu e în... Bă, dar a făcut repede, mă. S-a dus odată în sus și a venit înapoi. Uite, n-a făcut două. Hai că facem ceva producție pe terenul ăsta, dacă e. Bun, el poate să facă treabă în cont. Bă, trecut de el. Și hai să mergem să vedem ce facem cu, și anume... Da, asta va prinde prea mare viteză dacă îl dau pe cruise control. Așa. Bun. Bă, băieți, hai să ducem și alea și după aia o să fac eu un privat niște chestii pe aici. Plictisitoare, cum ar fi să car toate astea în, în acel silos care l-am cumpărat adineoară. Hai să încărcăm pe ea și să-i ducem la fabrică. Up. Nu de aici, nu de aici, nu de aici. Op, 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 op. Așa, așa, folosim drumul pe care tocmai l-am făcut. Ok. Așa. Opa, mai vrei, mă, mai ai? Păi dacă mai ai, dă-i încoa. Și hai să mergem cu ei la, și anume, vânzare sau fabrică. Nu mai știu la care fabrică merge, da. Nu mai merge la o fabrică, nu merge, vinde. Cred că prima fabrică e. Gardu, gardu, gardu. De ce-i fi pus eu gard? Eu știu. Aici am zahăr, că am dus o sfeclă în privat. Trebuie să aducem și zahăr, cred că pe aici. Da, aici e, dacă n-am nimic. Dincolo văd că sunt paleți, dar aici nu este pentru că nu mai am resurse pe aici, din câte știam eu. Așa. Nu vreau. Hai să-i vindem. Cred că dincolo era. Hai să-i vindem. Îi vindem pe toți. Așa.
Așa, hai să luăm zahăr de aici. Haide, așa, mai dăm? Ok, hai să-i ducem. Vine cineva? Nu. Din față, deja e târziu. Invers, Florina, e invers, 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 invers. Bă, apare, nu vrea nici de aici. O fi avânt. Mergem la fabrică să vedem ce are, ce nu are, că nu mai știu. Zahăr are. Help. Da, dar nu vrea perece. Asta o să vindem zahăr. Nu știu unde se vinde zahărul bine, dar vindem. Pe? Nu. Unde se vinde zahărul? Zahăr. La el în gras se vinde bine, la brutărie, la mine aici, la astea nu se vând bine, sau o ducem la, și anume, silozurile noastre pentru viitoarele producții. Nu-l vindem. Și asta ar fi o idee, știți? De luat anume în calcul. Da, bă, băieți, eu mă să duc acest zahăr în silozurile alea de acolo care le-am cumpărat, iar noi ne vedem în episodul viitor. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, subscribe și mai târziu, tot astăzi, cred, vin și cu un live de pe seria mea single player data asta. Și ați votat, așa va fi această răsturnare mirabolasă cu comerțanul meu, care, printr-un noroc, a venit singur în picioare. Ok, bun. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!